așa, să vă povestesc cum am fost mușcat de câine. Dar înainte de toate, de ce am venit în Boracay? Ei bine, acum 12 ani, Accent împreună cu Sandra au lansat o melodie care se numește Boracay. M-a obsedat pentru o lungă perioadă de timp și am devenit curios să văd ce e acest Boracay. Fly with me in Boracay. Astăzi, 19 martie 2025, am fost abordat de o ființă pe străzile din Boracay să mă întrebe dacă vreau un facial. Inițial, m-am oprit, m-am uitat, am analizat situația și mi-am dat seama că doamna, de fapt, e un domn, mai bătrânel așa, cel mai probabil cu cocoșel. M-am uitat așa la el sau la ea și m-am gândit, ce vreau să spună cu treaba asta? Mi-a rămas treaba asta în cap. Cum adică dacă vreau un facial? Am întrebat-o dacă arăt de parcă aș avea nevoie de un facial. S-a întors cu spatele și s-a supărat. Arăt de parcă aș avea nevoie de un facial? Nu știu, mintea mea facial este să mă dea cu ceva alb pe față. Am ajuns în cameră și mi-am luat Biblia, frate, că nu se poate să țin toate relele de mine. Recităm versete din Biblie în timp ce vă fac turul camerei din Boracay. Aceasta este camera mea de hotel pe care am dat 25 de euro pe noapte. Este o cameră la buget redus, arată binișor. Păcat că pereții, dacă bat așa, îl trezesc pe vecinul, dar în rest arată binișor la banii ăștia. Avem aici televizor, prosoape albe și prosoape albastre. Albastre pentru plajă, albe pentru duș. Umbrelă de plajă, da? Avem umbrelă de plajă. Așa ceva n-am primit niciodată, mai ales la o cazare din asta de buget redus. Și că nu-i bine să deschizi asta, umbrela în cameră. Da? O șmecherie. Da, 25 de euro pe noapte. Are și o baie aici atașată, dar am deschis umbrela și nu vă mai pot arăta. Cel mai important lucru este că are Biblie. Am nevoie de o exorcizare, ceva, nu știu, dacă m-a întrebat o ființă pe stradă că vreau un facial, e clar că lucrurile nu stau bine în viața mea. Adică arăt de parcă trebuie să merg pe stradă să... Aceasta este baia. Simplă, nimic mai mult. Plaja, 2 minute de mers pe jos distanță în Station 2 din Boracay. Mergem să mâncăm ceva. Asta este locul unde sunt eu cazat, în cazul în care vă interesează, se numește Shore Time Hotel. Și acum o să vă iau cu mine spre plajă. Eu am mai fost așa o tură astăzi, dar vă iau și pe voi să vedem împreună cum se prezintă acest loc minunat. Cred că v-am menționat deja că este pentru prima dată când vin în Boracay, în cei 34 de ani de existența mea. N-am fost niciodată, deși întotdeauna mi s-a părut un loc de poveste și mi-a surâs dintotdeauna ideea de a veni pe această insulă. Și acum, nu știu, 15-20 de ani mai târziu de când am auzit prima oară de Boracay, mă aflu și eu aici. Asta este o zonă cu restaurante, baruri, magazine de unde poți să cumperi chestii, gen suveniruri, haine. Are și aici, de fapt așa se numește toată zona asta, D-Mall. Cumva este un fel de mall în aer liber. Și pe aici se face accesul la plajă de la mine, de la hotel. Văd că în martie, așa la 19 martie, este destul de aglomerat locul ăsta.
Ca să vă faceți și o idee, este ora 2 fără 10 după amiaza. Destul de cald, aș putea spune, dar na. Este o insulă, pentru asta vii aici. Vii să stai la căldură. Mall-uri, magazine, restaurante. Prețuri nu foarte mari. Mă așteptam să fie mult mai scumpe. Dacă ar fi să compar tot locul ăsta cu Manila, prețurile sunt similare. Uneori chiar mai mici aici. Dar depinde de restaurant, depinde dacă mănânci fast food, depinde dacă mănânci, nu știu, shawarma, ceva, depinde dacă stai la un restaurant mai scump. Uite, ca să vă faceți o idee, aici poți să stai să mănânci în interior. Un burger din ăsta este undeva la 3 euro. Într-adevăr, se găsește burger și la 7 euro. Dar nu, un burger este 5 euro, se găsește burger și la 7 euro, că 300 de pesos din alea sunt 5 euro. Da, și ce poți să mai faci pe aici? Hello! Poți să vii să te joci basket. Uite, asta, poți să vii să-ți faci un facial la doamna asta, că asta a fost cea care mi-a spus dacă vreau unul. Ce ziceți? E băiat, nu? Uite, aici este loc de fumat, nu se fumează peste tot. N-ai voie să fumezi pe plajă, n-ai voie să fumezi în baruri, n-ai voie să fumezi decât în zona asta. Așa că nu este un paradis pentru cei care sunt fumători, dar este un paradis pentru ceilalți, mai ales pentru copii. Că nu deranjezi copiii care de multe ori vin cu părinții responsabili la masă și se fumează peste tot. Lucru de apreciat. Felicitări Filipine pentru acest aspect și am observat asta și în Manila. Nu se fumează peste tot. Nu e un paradis al țigărilor cum este, de exemplu, China. Aici, treaba asta cu fumatul e o luptă, se pare, din partea autorităților pentru a-i face pe turiști și pe cetățeni să renunțe la acest viciu nociv. Și undeva pe aici, chiar fix aici, este și plaja pe care voiam să vă prezint. O să vă arăt așa și niște prețuri. Uite, aici poți să vii să schimbi bani. Există și foarte multe bancomate, restaurante cu specifice din toată lumea. De la indian, la tailandez, la mexican, la mai puțin românesc bănuiesc. Dar na, nu vrea nimeni să mănânce sarmale în Boracay în afară de Mariana Adventures. Așa. Trecând peste acest aspect, aici avem pizza, restaurant italian. Aici avem o cafenea. Este ora prânzului și deja este plin. Un singur loc un pic deranjant sunt filipinezii ăștia care care te abordează să-ți vândă tot felul de tururi pe care tu nu le vrei, știi? Dar ce îmi place la plaja asta, la Station 2, este faptul că ai toți palmierii ăștia și poți să stai la umbra lor fix pe plajă, fix lângă apă. Deși în momentul de față, după cum puteți vedea în depărtare, marea este și un pic albăstruie, iar la mal aici este un pic verzuie. Din februarie până pe la începutul lunii mai, în Boracay este sezonul algelor. Ce înseamnă asta? Că vin toate algele astea la mar și cumva, nu pot să spun că poluează, cred că ele mai degrabă curăță apa, dar dă un aspect așa un pic neplăcut. Dacă vii în afara sezonului de alge, lucrurile sunt super normale și apa este foarte, foarte albastră. Uitați-vă și voi, asta este Station 2, încolo este Station 1, cealaltă plajă. Aia am înțeles că e mai de fiți așa, aici e de petreceri, iar în spate, în capăt, acolo este Station 3. Ce se întâmplă în Station 3 am înțeles că e cea mai cu minte, cea mai relaxantă, unde nu-s nici petreceri, nu e nici lux, e așa mai pentru, să spunem, vârsta a treia, dar nu neapărat, pentru oameni care caută liniștea. Iar acum o să mergem să mâncăm ceva împreună, pentru că astăzi nu am mâncat nimic și vă spun sincer ce mi-a făcut cu ochiul până acum, și legat de preț și legat de aspectul, cel puțin din poze, sunt aceste fripturi de aici. Faza că nu mănâncă nimeni aici, frate. Și asta mă face să mă gândesc dacă să mănânc eu sau nu. Că văd că majoritatea restaurantelor sunt pline. Hello, sir. Can I eat here? Yeah. Thank you. Here or upstairs? Here. Okay, thank you.
Hai că o să mănânc eu aici. O să fac eu primul toxi-infecție alimentară. Nu de alta, dar astea în care nu se mănâncă de obicei, e... rulajul de carne e cam mic, cam scăzut. Can I get the steak? This one, prime rib steak? Yeah. And can I also get a San Mig Pilsen? Thank you. That's enough, sir? Sorry? That's enough? That's enough, yeah. One prime rib and one pilsen. Yeah. Deci prime ribul ăsta este undeva la 6 euro. Și o bere este 1,50 euro. Băi, prețuri ok. Berea nici măcar în Manila nu e 90 de pesos, e 120, 140, 150 chiar. Da, hai să vedem cum arată și vorbim după. Thank you. Bă, hai că arată bine, nu? Fierbe așa un pic la masă. Acum, Dumnezeu cu mine. Eu glumesc, bineînțeles, că nu am pățit nimic până acum. Am mâncat tot felul de mâncări de peste tot. Nu am avut nicio problemă. Da, ăsta e porc, ar trebui să fie gătit mai bine. Mamă, ce sfârii aici. Legumele sunt bune. Peste medie. Chiar e peste medie masa asta. N-are gust de carne veche. În general poți să-ți dai seama așa un pic dacă carnea e veche sau nu. Uneori lasă un gust așa ciudat. Asta nu l-a lăsat. Bănuiesc că e congelată, adusă pe insulă. Nu știu procedurile exacte. Dar e bună. Nu știu ce au făcut ăștia. Am aici un sos. Ăsta. Are gust de alune de pădure. Este cel mai bun sos pe care l-am mâncat vreodată pe o friptură. Nu exagerez. Mie și plac alunele de pădure foarte tare. Dar sosul ăsta, Doamne, dacă sunteți bucătari și aveți bucătării, căutați o rețetă pentru sos de alune de pădure și încercați. Încercați că poate schimbă fața restaurantului vostru. Să aveți niște fripturi așa. Mamă, deci sosul ăsta aș veni să mănânc aici în fiecare zi doar pentru sosul ăsta. 10 euro pe masa respectivă plus 2 beri. Hello! M-au disperat ăștia. M-au disperat ăștia când mă văd cu camera să-mi vândă ei un ghid turistic. Dacă sunt YouTuber sau dacă fac vlog am mai mulți bani decât ceilalți. Dați-vă și voi cât de mișto este nisipul aici. Apa. Ia să vedem, mai sunt alge din astea. Mamă, deci dacă tot m-ați înnebunit în comentarii. De ce porți ochelari mereu? De ce porți ochelari mereu? Am o sensibilitate crescută la lumină și nu pot să stau ziua, nici măcar pe timp de iarnă, fără ochelari la ochi, pentru că nu văd bine. Stau așa încruntat mereu. De asta par și mereu supărat și nervos. Și drept apa e cam murdăric aici la mal, dar o să merg să fac o baie. Dar am borseta asta la mine și nu o las aici. O să vin special doar să stau la plajă. Mamă, dar ce paradis este! Dați-vă și voi ce paradis este! N-ai cum să nu vii aici să te bucuri de tot ceea ce vezi. N-ai cum. O plajă cu nisip alb, palmieri, fetițe, găsiți și pe Tinder ușor. Trebuie să mă întâlnesc cu una care vine din... Nu poți să ajungi direct în Boracay. Pleci, în general zborurile sunt din capitala Filipinelor, din Manila. Zbori în Caticlan. Și ăla e un aeroport super micuț, cumva are doar un ghișeu așa aeroportul ăla și apoi se face transferul aici pe Boracay, pe insulă, cu un vas din ăsta micuț, o embarcațiune de asta pe apă. Stați așa să vă arăt peisajul, să nu vorbesc doar eu. Și am vorbit cu o tipă care e din Caticlan aici, a zis că poate să vină să petreacă timpul cu mine dacă vreau. Să vedem acum ce se întâmplă. Uite aici celebra construcție din nisip, castelul din nisip, pe care scrie Boracay.
Mamă, și scrie data de astăzi, 19 martie. Astăzi este 19 martie. Asta bănuiesc că se reface în fiecare zi. Sau au o machetă, ceva pe care o pun. Bă, e tare, nu mă așteptam să-mi placă atât de mult. Ultima dată când am fost pe insulă, am fost în Malaysia, în Langkawi. Și nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut plaja, nu mi-a plăcut mâncarea, nu mi-a plăcut atmosfera, mi se părea totul bătrânesc. Nu era niciun vibe. Însă am avut și o altă problemă acolo, poate, care m-a afectat și m-a făcut să nu-mi placă la fel de tare. Faptul că am fost un pic bolnav. Dar a fost poate una dintre cele mai puțin inspirate decizii să merg acolo. Însă aici a fost una dintre cele mai bune. E ceea ce trebuie pe insula asta. Spuneți voi că acest peisaj nu este de tablou. Și pentru leneșii dintre voi, sau leneșele dintre voi, sau nu leneșele, fițoșii dintre voi sau fițoasele dintre voi, care nu pot sta pe nisip pe un prosop așa printre acești palmieri minunați, există, bineînțeles, spațiu de șezlong. Poți să vii să-ți închiriezi aici un șezlong, să stai ca la Mamaia, ca la Constanța. Și apropo de asta, vreau să facem o treabă în videoul ăsta, să comparăm puțin prețurile din România de la mare, cam câte costă o săptămână în România la mare și cam câte ar costa o săptămână aici. Bineînțeles, aici trebuie să inclus și biletul de avion, care nu e chiar cel mai ieftin. Dar există opțiuni. Există opțiuni prin Dubai. Cebu Pacific are un charter din ăsta care zboară mereu Manila, Dubai și ție România, Dubai, Dubai, Manila, Manila, Boracay. Îți curios ce prețuri ajung pentru un sejur în toamnă și bineînțeles după aia ții tu singur cazările aici. Nu e pachet complet de agenție, e pur și simplu așa un pachet pe care ți-l faci singur ca să eviți multe costuri adiționale care de cele mai multe ori se duc la agenții. Haideți să vedem cât ar costa un zbor din București în Boracay în perioada 15-29 noiembrie, pentru că sezonul ploios se termină și începe sezonul turistic. Un zbor România, Dubai, Manila, Manila, Boracay te ajunge undeva la 781 de euro dus întors. Singura problemă e că pe drum faci 20 de ore la dus și la întors vreo 40. Dar să spunem că ai avea timp. Tot în aceeași perioadă, în noiembrie, am intrat pe booking.com să văd cât ar costa 2 săptămâni de cazare. Iar rezultatele sunt interesante. Am sortat de la cele mai ieftine să văd care ar fi cele mai ieftine opțiuni. Și cea mai ieftină opțiune e surprinzător. Pentru 2 săptămâni, 2 persoane chiar, poți sta cu 217 euro. Bineînțeles, cazările cresc în funcție și de zonă, în funcție și de nevoi, dacă are mic dejun inclus, dacă e pe plajă, dacă are piscină sau alte facilități. Dar o cazare medie ajunge pe la 300-350 de euro pentru 2 săptămâni, 2 persoane în Boracay. Să spunem că alegem una de 300 de euro pentru 2 săptămâni și includem și zborul de 730 de euro, ajunge un total de, sub 1100 de euro să ajungi în Boracay și să stai 2 săptămâni. Bineînțeles, vorbim doar de ajuns și de cazare. Mâncare și alte activități, astea sunt lucruri pe care trebuie să le faci separat de bugetul acesta. Și apoi am mai făcut un lucru, am intrat pe Booking și am căutat cam cât ar costa să stai la mare în România 2 săptămâni. Am ales perioada 1 iulie-15 iulie pentru că am zis că poate atunci e cel mai bun moment, e un plin sezon. Și rezultatele sunt și aici surprinzătoare. Cam cea mai ieftină cazare în Mamaia ar fi undeva la 650 de euro pentru 2 săptămâni. Și apoi opțiunile cresc. Următoarea ar fi 750 și apoi se duce peste 800, 2 săptămâni. Dar nu am căutat doar în Mamaia, pentru că știu că Mamaia e o locație destul de costisitoare. Am intrat să văd și în Costinești, de curiozitate,
Am selectat și aici de la cele mai mici prețuri până la cele mai mari. Bineînțeles, în Costinești cea mai ieftină opțiune era să stai la cort cu 500 de euro pentru 2 săptămâni. Dar există și alte opțiuni, cam scumpe cei drept, aparent mult mai scumpe decât în Mamaia. Haideți să mai vedem un Eforie Nord, ceva. Să vedem și aici, selectăm și aici cel mai mic preț. Un Eforie Nord ar pleca de la 550 de euro pentru 2 săptămâni. Și bineînțeles și aici crește 613, 614, deci Eforie ar fi o opțiune mult mai ieftină. Și am mai căutat și Vama Veche. Eram curios că obișnuiam să merg în Vama Veche și îmi plăcea. Și trecem peste opțiunile astea de camping cu cortul. Aici are un hostel la aproape 500 de euro. Și să zicem, uite, Casa Nostra ăsta are 500 de euro pentru 2 săptămâni. Deci, da, Costinești până acum pare cea mai scumpă destinație dintre cele pe care le-am căutat eu. Nu e așa că e foarte tare peisajul din spatele meu? Eu am fost în Filipine în 2018. Am plecat într-o vacanță de 2 săptămâni în Palawan. În Palawan am fost în El Nido și în Puerto Princesa. Iar în 2018 am vrut să venim, că eram la 2 la vremea respectivă, și în Boracay. Însă plaja a fost închisă pentru 2 ani. Timp de 2 ani de zile a fost închisă să o curețe, să o refacă, să-i facă ceva. Și îmi părea foarte rău când am ajuns aici, cum vă povesteam în intro. Melodia era în capul meu, am zis, mama, abia aștept, ajung în Boracay. N-am ajuns. Am ajuns 8 ani mai târziu. Ce să zic, nu știu cum era înainte de 2018, dar acum este genială. Vă recomand o vacanță în Filipine, în Boracay. Credeți-mă, chiar dacă poate în total ajunge mai mult decât o vacanță la mare în România sau în Grecia, deși cred că în Grecia s-au scumpit vacanțele, e ceva nou. În primul rând este pe o insulă exotică, tropicală, în capătul hărții, în capătul lumii aproape, un loc în care probabil nu vii des dacă ești vacanționist și nu ești călător care face asta ca loc de muncă, și cred că merită să strângi bani să vii în Filipine cel puțin o dată în viață, eventual să faci și mai multe insule, să faci și Palawan, să vii și aici în Boracay și să mai mergi pe 2-3 timp de vreo 2 săptămâni așa. O să fie probabil cea mai memorabilă amintire, pentru că și la mine vacanța din 2018, că lucram în Dubai, a fost memorabilă și mi-am amintit foarte mulți ani cu plăcere de vacanța aia, pentru că a fost ceva la care nu mă așteptam să-mi placă atât de tare în Filipine, pe insule. Hai să abordăm un subiect așa destul de deștept pentru oamenii care vor să-l înțeleagă. Dacă vrei să-ți faci o vacanță într-un loc din ăsta exotic, pe insulă, nu ai, frate, nevoie să vii cu 70.000 de lucruri în bagajul de cală. Poți să-ți iei doar un bagaj de mână în avion. De ce? Pentru că sunt atât de ieftine tricourile și pantaloni scurți și niște perechi de șlapi sau o singură pereche de șlapi. Ești pe insulă, nu să stai îmbrăcat cu fes, cu mănuși, cu geacă, cu poate super rochii, super dichisit. Și dacă vreți super rochii, am văzut și magazine pe aici, cred că vindeau și rochii de mireasă, dacă nu mă înșel, sau cel puțin închiriau. Și pana mea, vii cu 5 tricouri la tine într-un ghiozdan de mână, ceva care e super necesar pentru tine. Vii aici, te plantezi pe insulă, îți cumperi 7 alte tricouri, le speli în fiecare seară în timp ce faci duș, le pui la uscat acolo la hotel, dimineața le-ai curate pe toate. Asta e cea mai ușoară strategie și scapi, dai mult mai puțin bani pe un zbor. Într-adevăr, le cumperi de aici, dar s-ar putea ca echivalentul unui zbor cu toate hainele alea să fie mult mai mare decât dacă le cumpăra de aici. Că cât pot costa niște tricouri? Să fim serioși. 3 euro tricou, 4 euro tricou. Și n-ai nevoie de multe. În mare parte, probabil vei sta semi-dezbrăcat.
Uite, frate, ofertă. Cocktailuri clasice nelimitate pentru 10 euro de persoană toată ziua. This is for 1 hour or it's the full day? This one, Yeah. anytime. 9 cocktails for 2 hours. Unlimited, 9 cocktails. Vorbim despre faptul că există opțiuni pentru toate buzunarele, pentru toate persoanele din lumea asta, pentru toate tipurile de buget pe care le aveți. Vreți să cheltuiți 1000 de euro pe seară aici? Se poate. 10.000 se poate. 100 se poate. 10 euro pe seară? 2 ore? Cocktailuri nelimitate? Se poate. Mă tot întreabă băieții ăștia de aici dacă vreau să fac scuba diving. Singurul diving pe care l-aș face e în cocktailurile alea. Dar dacă intru în barul ăla în 2 ore, dau aia faliment acolo. Mă ia și salvarea acasă. Bă, mi-e frică să mă duc acolo. Hai să stăm cu minți așa. Să ne plimbăm ca niște pensionari. Bă, viața e frumoasă uneori. Și uneori nu. De fapt, de fiecare dată e frumoasă. Doar că mintea noastră o face să pară mai complicată decât e. Văd că aici s-a terminat zona cu palmieri. Nici nu știu dacă am ajuns în Station 1, dacă sunt în Station 2, dacă... Ia stai să vedem așa pe Google. Pe Maps. Voiam să vă arăt că ăștia toți de aici oferă tururi pe aici, frate. Am trecut de toate plajele posibile. Am trecut și de Station 3, și de Stația 1, și de White Beach. Bănuiesc că asta undeva aici, un pic mai în față, e White Beach, care se spune că ar fi cea mai frumoasă plajă turistică de aici din Boracay. Mai sunt câteva, dar e mai greu de ajuns. Și faza e că ăștia pe insula aici sunt un pic jepcari așa. Am întrebat la mine la hotel acolo cât costă să închiriez un scooter. Și mi-a zis că e 40 de euro pe zi. 40 de euro. Eu după aia am întrebat dacă îl cumpăr pentru 40 de euro sau ce. 40 de euro, măsura în care, nu știu, 5 euro în Thailanda, 3 euro, 4, 5 maxim în Vietnam. În Vietnam îți cumperi unul cu 200. Adică, despre ce vorbim? 40 de euro. Și am zis, bă, da, ok, poate la voi, în altă parte. Și că nu, cam astea sunt prețurile generale impuse de guvern, de nu știu ce. Ce înseamnă asta? De fapt, înseamnă că nu-ți permiți, sau chiar dacă îți permiți, nu vrea nimeni să plătească atât, ca să-ți iei tot felul de tururi, să iei pe ăștia cu tricicletele de aici. Cam, de fapt, cam asta e strategia lor. Punem un preț mai mare pe ceva pe care nu o să-l dai, că nu merită, ca să susținem economia locală a oamenilor. Să aibă și ei locuri de muncă. Că dacă și-ar fi luat toată lumea scutere cum își ia prin Bali, vă dați seama că toți ăștia de pe aici n-ar fi avut nimic de muncă. Da, și asta cred că e... I'm ok, thank you. Asta cred că e stația 6, asta e stația 3. Am spus că sunt 3 din astea. Nu, asta e White Beach. Asta e White Beach. Asta ce că ar fi cea mai tare plajă. De ce e tare? E tare că e un pic mai lată. Asta e singura diferență. Deci locul ăsta se numește Taverna Piticilor, frate, și ospătare sunt pitici, hello! Și ospătare sunt pitici. Mi se pare foarte tare că le-a făcut așa un loc special al lor. Că am văzut că sunt mulți în Filipine din mediul ăsta de, cum le zicem, are o denumire, midget, are denumirea asta în engleză. Și am văzut că sunt foarte mulți și foarte tare, că le-a făcut Taverna Piticilor. În Manila e bătaie cu pitici, aici e Taverna Piticilor. Dragii mei, am ajuns și în stația cu numărul 1. Aici este o zonă de port, de unde vin toate embarcațiunile alea. Poți să-ți cumperi bilet de aici și văd că poți să treci în spate aici. Cred că de fapt asta e Station 1, care are și o parte așa de junglă. Are ceva restaurante, șezlong. Acolo e portul ăla. Ce mișto e și aici. E mișto că e mai sălbatică așa zona asta, e mai wild. Ia uitați ce frumos, cabane acolo. Mamă, poți să vii să-ți închiriezi aici, bănuiesc o cabană din asta. E mult mai umbră aici și mult mai răcoare în același timp, pentru că sunt copaci mai deși. Sunt
mult mai mulți palmieri din ăștia plantați și bănuiesc că aici e și o zonă de plajă, nu? Ia stați să vedem așa. Că eu n-am fost niciodată. Voi știu că ați mai fost prin Boracay, ăștia care vă uitați la mine la vloguri. Dar eu sunt curios așa de cum arată. Am văzut toate cele 3 station. Ia fiți atenți și aici plaja. Dar și asta e mare, mă. E mare, rău tare de tot și zona asta. Și aici sunt și copaci ăștia sub care te poți adăposti așa mult mai bine decât palmierii. Da, e mișto și aici. Îmi place. Acum nu știu care îmi place cel mai mult, dar cred că tot zona aia de Station 2. Eu sunt obsedat așa după palmieri. Și îmi plac palmierii. Dar și aici e apa, e cu alge așa, da, e sezonul algelor, uitați. Și pe aici, când a fost fluxul apei, a lăsat urme de alge. Dar e tare, frate, locul ăsta. Chiar e tare. Uite, toată lumea a venit să stea aici pe părsoape, la umbră. Și am înțeles că apusul de soare nu trebuie ratat. E unul dintre cele mai frumoase locuri în care poți să vezi un apus de soare senzațional. Sper eu în seara asta să nu fie înorat și să mă pot bucura de apusul ăsta care se tot aude că e magnific. Eu vă spun cu sinceritate că nu l-am văzut niciodată, dar abia aștept să-l văd aici împreună cu voi. Arde soarele. Fiți atenți aici, viață pe capul meu. Vă mulțumesc că sunteți aici alături de mine. M-am oprit la o terasă pe plajă. Nu știu dacă stau până la apus. Uite, o să vă arăt și niște prețuri așa, dacă se vede ceva, că bate soarele. O bere este 2 euro. Un cocktail este 5 euro. Ai happy hour, dacă cumperi unul, mai primești unul gratis de la ora 2 până la ora 6. Tot nu e oferta aia altă de dincolo, dar bănuiesc că unele cocktailuri sunt mai slabe, mai ales la alea care le găsești în limite, dar așa alea cred că-s vai de viața lor. Da, bere cea mai bună la ora asta. Cam asta e tot ce se poate vedea. Ăsta este apusul, dragii mei, în seara asta. Viața de pe insulă este foarte frumoasă, dar vremea este foarte schimbătoare. Acum este cea mai frumoasă vreme din lume. Cer total albastru. Peste 20 de minute plouă. Peste alte 30, 40, 50 de minute este soare la fel de frumos. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Vii la plajă să vezi apusul crezând că o să vezi cel mai frumos apus din viața ta. Se apropie așa. La fel cum se apropie și acum. Vedeți cerul frumos acolo. Și apoi vine un nor și face așa. Puneți, mă, ochelarii pe ochi, că ăsta nu e cel mai frumos apus. Cam așa e viața de pe insulă. Dar, ne conformăm vremii schimbătoare de pe insule. Hai că parcă vrea puțin acolo. Hai, tati, ieși puțin așa, ieși puțin și cazi în jos. Cazi de pe planetă. Foarte mulți oameni care au venit aici să se joace cu mingea. Se joacă cu mingea. Hai, mă, că se vede ceva. Hai de capul meu. Hai de capul meu, zici că fac baie în peștera aia din Sagada. E rece apa, mă, eu nu înțeleg cum intră oamenii ăștia, chiar e rece apa. Și acum o să asistăm la unul dintre cele mai frumoase apusuri de pe canalul Daily Sugars din ultima perioadă. Am două locuri în lumea asta unde am văzut cele mai frumoase apusuri de soare din lume. Din păcate, Filipine nu este printre ele. Pe locul întâi cred că este Cambodgia, pentru că este o țară foarte puțin poluată, nu are industrie, nu are fabrici, nu are uzine din astea mari care să polueze. Cambodgia are, din punctul meu de vedere, din țările pe care le-am văzut, cele mai mișto apusuri de soare. Și pe locul 2, India,
în partea aia de Goa. Acolo am văzut eu. Repet, n-am fost în toate țările din lume, n-am fost peste tot, n-am văzut tot. Și uitați un lucru care e foarte deranjant acum, după tot lucrul ăsta și toate cuvintele frumoase pe care le-am vorbit despre Boracay, acum la reflux, se vede că e sezonul algelor, sezonul verde, unde algele își spun cuvântul. Probabil că existau chestii pe care să le facă ei mai în adâncul mării, ca algele să nu mai ajungă până la mal, dar în același timp au vrut să păstreze plaja asta cât mai naturală, sau cel puțin așa vreau eu să cred, așa cum a lăsat-o mama natură. Încă un lucru, voiam să vă prezint plaja la ora apusului de soare, pentru că lucrurile s-au schimbat într-un mod surprinzător aici. Acum sunt 100 de milioane de oameni. Când am ajuns eu dimineață, la ora 10, până spre orele apusului, aici nu era aproape nimeni. Toată zona asta era goală. Și acum uitați-vă și voi cât de mulți oameni sunt. Într-adevăr, merită la ora asta să ieși afară din camera de hotel. Dar nici pe timpul zilei nu e indicat. Din punct de vedere turistic, nu din punct de vedere meteorologic, să stai în cameră. Adică ai venit în Boracay să stai în cameră. Mama, a început ploaia. Asta lipsea, frate, să plouă aici în momentul de față. Sorry? Where are you from? Romania. Who you? Cebu. Cebu. Are you Filipino? Yes. You look more white than a Filipino. Really, from Cebu, it's a big island. You look nice. Thank you. What services do you offer? Massage 6. How much? 3,000? For how long? Until you finish. Until I finish, but I last like 3 hours. No, it's okay. Let's go my room. Maybe later. Thank you. Why? Why later? I don't know. I'm not in the mood now. Massage? How much? 500. 500? Yeah. Just the massage? You want your blogger? No, Really? Be your blogger, huh? no, I'm not a vlogger. Oh, It's closed. sure? Yeah. Be your blogger, huh? No, I'm not. Because see, you have camera. I know I have camera, but it's turned off. You can't film during the night. See? It's not working. Hey, What? What's your name? Adrian, Where you from? Romania. Romania. Take off this one. I'm a friend. Don't have it. It's turned off. Just massage? Special massage. How much is the special one? How much I want? Free. Thank you. What? Turn off. No, this is a camera. It's not a camera. See, this is not a camera. Look. I can see. Yeah, it's a microphone. It's not a camera. But the camera is off, so the microphone is not working. Hi. Maybe you want girl. What? Maybe you want girl massage, sex, blowjob. How much? 5,000 for all. 5,000 for 1 hour? 2 hours. 2 hours. But I last like 4 hours. Where are you from? Romania. Romania. So Yeah. you get what you want? Huh? You want? No. Maybe later. I need to go drink some beers, get stronger. How about now? I have a room if you want. We can trade. I know, but maybe later. I want to go in a bar. There? And like, I will walk. I don't know yet where. Da, mă, fiți atenți ce am pățit. Am venit în Boracay și de 3 zile plouă și este norat, frate. N-am putut să ies și o zi normală la plajă să mă bucur de plajă, de apă, de stat pe nisip. A plouat non-stop, frate, deci non-stop. Ba a plouat, ba a fost vânt, ba au venit alge la mal, înnorat, bineînțeles. Numai ghinioane, frate, numai ghinioane. Și pe lângă toate astea, ia uitați-vă pe nasul meu. M-a mușcat un câine de față ieri, adică stați că vă povestesc imediat, să beau și eu o cafea. Cred că o să o fac pe străinul și o să bag un Starbucks de aici. Îmi place foarte tare peisajul pe care poți să-l vezi
de la etaj, de la Starbucks, poți să vezi așa toți pomii ăștia, toți palmieri ăștia și e o senzație mișto. Ayoko kasi ng bicycle yung buko dyan. Ia, fiți atenți. Am băgat aici acum vreo 2 zile, vreo 6-7 ore de editat un video, a fost super tare. Da, mă, ia uite ce mișto. Ce mișto e aici la Starbucks, că poți să urci și pe acoperiș. Așa, să fii în aer liber. Mamă, dar priveliștea asta face toți banii de aici din Boracay, deci e cel mai mișto lucru de venit, nu, cel mai mișto... Ce vreau să zic, stați așa că-s prost. Cea mai mișto chestie din Boracay este să stai să te uiți la priveliștea asta, să moare dacă nu e cel mai tare lucru. Mamă, dar ce sparge vântul azi. Wow. Așa, să vă povestesc cum am fost mușcat de câine. Eram aseară într-un bar aici și aveam o masă destul de mare, mult prea mare pentru mine singur. Și au venit 2, un el și o ea, și m-au întrebat dacă poate să stai și ei, știi? Și am zis, da, mă, normal. Și ea avea un cățeluș, ea era filipineză de aici, el e britanic, dar locuiește de vreo 20 de ani în Japonia, foarte tare tipul. Și ea, mă, nu erau împreună, nu știu ce făceau împreună pe aici. Și tipul avea un cățeluș, un shih tzu din ăla, mă, chestie de aia mică, vă las aici pe ecran. Și m-am jucat cu el și la un moment dat am început să le enervez așa și am văzut că tot încerca el așa să fie răutăcios cu mine, enervându-l. Dar am uitat după aia că l-am enervat, el s-a culcat în brațe la măsă, știi, pana mea. Și la un moment dat, nu știu ce, părea așa milog, s-a uitat la mine și m-am apropiat așa un pic cu capul de el. Bă, frate, când a sărit să mă muște, m-a agățat de nas așa rău tare de tot. Aici, pe interior, sus aici, a zgâriat aici. Dați seama, mult sânge. A durat mult până s-a oprit sângerarea. Din fericire, am întrebat-o pe tipă, bă, dar are vaccin la zi, are tot? Și mi-a arătat poze cu factura și cu vaccinul antirabic, care e valabil până anul ăsta, în august. Și m-am liniștit un pic, că mă gândeam acum, mamă, să vezi, trebuie să-mi fac antirabic și ăstea, dar avea vaccin câinele. După care am căutat pe internet, se zice că Boracay e o zonă în care nu mai există rabia, deci ar trebui să fie ok. Nu ar trebui, sunt ok. Da, și așa am fost eu mușcat de câine în Boracay. Acum să vedeți fază, mă întâlnesc cu tipii ăștia de seară. Sper să nu mai aibă câinele. No, I'm ok, thank you. Sper să nu mai aibă câinele cu ei. Stați așa, că mi-a trimis locația. Așa, ce o să facem? O să mergem la o plajă, cică secretă. Știe tipa asta că e localnică și locuiește aici pe insulă. Și da, sper să fie mișto. O să vă arăt și vouă o plajă secretă din Boracay. După ce o să vă arăt asta, nu o să mai fie atât de secretă. I go in the back. Where is the beast? Good morning, where is the beast? No beast. No beast today. Whoa! Look at my face. Oh my gosh, there is also here. Yeah, there is one big here. And there was one inside as well. It's a war wound. I should wear my stripes. I think it's Romanian. Say it again. Something like, you must know it, right? It sounds like Manele. It's not. No, it might not be Romanian, yeah. Mergem să verificăm o plajă, să vedem dacă... So that's the secret one. This is the secret one. It doesn't look so secret. Something to drink, sir. Hello. We're checking it out because if it's not looking great, we'll go to Puka. Okay, Puka is better. Puka is different, but she thinks it's this looks nice. But look at the waves; it looks very choppy. Yeah, I don't think you can swim here. Mamă, ce fel arată aici. What's the name of this beach? Hello. Iligan Hello, Beach. Giligan Beach. Iligan Beach. Iligan. Okay. Like a drink? We are not sure where we are staying. I have drinks, coconut juice, beer. Let's decide if we are Yeah, we're staying. gonna stay or go to Puka. Bă, arată bine așa, dar e vânt. It's so windy. It's cool though. The beach is cool. Yeah. Bă, arată foarte bine, mai ales apa e albastră așa. Hai să vedem cât de mare e plaja. Mamă, dar ce bate vântul ăsta. M-a spart.
M-a spart vântul. E mișto că nu e nimeni aici, frate. Adică mai mult sau mai puțin nu e nimeni. It's going to be busier than this. I don't mind. It's the same, like very windy? No, Like, Puka's on the quiet side. It isn't Oh. the same as the white beach, so it would be less. There's no. The sea would be like flat, I guess. I prefer that, but it's up to you Okay, as well. let's talk to Alex then. And I'm the same. I prefer. Hai să vedem plaja asta. Că cealaltă bătea vântul foarte tare pe ea. Și nu puteai să stai acolo. You should get. Uite, ăsta e locul, se numește Puka Beach. Dar și aici, frate, bate vântul. Am crezut că am venit în paradis. Mamă, dar ce frumoasă e apa. Ce frumoasă e apa, ce frumoase sunt fetele. Ia să vedem așa cum se prezintă la mal. Uitați-vă și voi cât de drăguț este totul. Și îmi place că nu sunt foarte mulți oameni. Deși valurile sunt mărișoare, după cum puteți observa. Mamă, deci ăștia fac bani din orice, frate, filipinezi ăștia. Au pus aici niște păturici din astea, vor bani. Au pus niște hamaci acolo, vor bani. Deci din orice chestie ei au transformat treaba asta într-un mod de business, așa, într-un mod de afacere. Uite, hamacul ăla de acolo, chestiile astea de aici, toate costă. Au adus niște nuci de cocos din astea să le vândă și aia e. O întreagă afacere fix pe plajă. Fix pe plajă aici, unde vin valurile astea mari. Hi. Hello. How are you? Fine. How much is one beer? 150. 150? That's expensive. Hey. How much? 150 for a beer. The mini natin here. 200. Yeah, I the give you a other. discount. You give me discount? Yeah. Let me decide. You want to sit here? Trying to see where there aren't a lot of Yeah. coconuts, so What that we don't get, we don't. Oh, Coconut on the head. I expect that. With our luck, expect that. Especially with mine. Deci mi-am luat acum o super panică pentru că sunt foarte multe nuci de cocos deasupra aici. Și după ce m-am mușcat câinele aseară, n-aș vrea să-mi cadă și o nucă de cocos din asta în cap, sincer să vă spun că aici rămân. Mă îngroapă în nisip direct. Yeah, give me a coconut helmet. Coconut helmet. Okay, I'll get a... Do you have Pilsen? Yeah, they have. Can I get one? Da, mă, o cască din asta de nuci de cocos mi-ar trebui aici. Mamă, dar ce frumos e, frate. Uitați-vă și voi în spate, așa puțin. Uitați-vă și voi ce frumos e. Mamă, paradisul pe pământ.